Ia-uzi, Maria, cu cine am dat înainte, cu Maria mea cu minte, da. Cine-i șefa mea? E Doamne Maria mea, da, da. Ia-uzi cum vine. V-am dat gradă, șmecherie și lecții de iubire, da, da. Eu și cu Maria mea, că-i toată dragostea mea, da, da. Ia-uzi, Maria! Văle, văle, văleleu, ce regină mai am eu. O iubești și mă iubește, noi trăim în fărătește. Văle, văle, văleleu, ce prințesă mai am eu.